Am încercat să fac totul doar pentru tine. Știi bine cât de mult țin la tine. Am încercat să spun cât de mult. Bianca Zob este invitata mea de astăzi. Îți mulțumesc, Bianca, că ai acceptat invitația în emisiune. Eu îți mulțumesc foarte frumos pentru invitație. E o deosebită plăcere să beau o cafea cu tine. Îți mulțumesc. Tocmai spuneam înainte de interviu că în ultima perioadă am o grămadă de fete cu nume Bianca. Se pare că în această localitate sunt multe fete cu nume Bianca. De altfel este și un nume foarte frumos. Îți mulțumesc frumos, ești o drăguță. Bianca, tu faci zumba. Aceasta este meseria ta, da? Sau ai o altă meserie și aceasta este o pasiune? Spune-ne tu. Sinceră să fiu, mă reprezintă total. Deci zumba este meseria mea și o fac cu mare, mare, mare drag. De cât timp faci tu zumba? Ca și antrenor oficial o fac cu aproximație de 2 ani de zile. Și, sinceră să fiu, mă reprezintă în totalitate. Cum a început totul? Ai umblat la ore și ți-ai dat seama că îți place și pe urmă te-ai specializat? Exact, am umblat 1 an de zile, am practicat acest gen de sport, acest program și în decursul timpului am zis, gata, deci asta trebuie să o practic și eu, pentru că sunt sigură că și eu reușesc să transmit ceea ce simt practicând acest program. Ce am face zumba? Uite, eu n-am făcut niciodată, convinge-mă să mă duc la tine la ore. Bun, hai să spun. Zumba este un program care îmbină fitnessul cu dansul. Muzica este pe ritm latino. Deconectezi total în timpul orei și transmite o stare de bine. Pe lângă asta sunt foarte multe beneficii din punct de vedere al sănătății. Îți întărește inima în primul rând, îți tonifică corpul în totalitate, deconectezi, socializezi prin intermediul acestei activități. Deci este o nebunie totală, mai ales dacă îți place dansul. Cu siguranță o să te virusezi. My heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Făcând zumba mă gândesc că îți perfecționezi și mișcările, nu? Exact. Bun, se bazează în 70% din program pe pași de dans, ca de exemplu salsa, merengue, cumbia, bachata, și eu zic că prinde foarte bine la ora actuală. Cine este cea mai celebră antrenoare de zumba? Pe România este Ana Georgescu, iar conceptul Zumba a fost creat de către Beto Perez. Este original din Columbia
și stă în America. Deci el este tatăl nostru cu mare. La tine la ore vin și fetițe și mămici și... Exact. Lucrez la un program prin care doresc ca atât mama cât și copilul să aibă o activitate comună. După cum știi, suntem destul de ocupate, noi mamele, și de ce nu să avem o activitate în comun. Iar o oră de Zumba, eu zic că este ideală. Cum ești tu ca mamă? Cum sunt eu ca mamă? Eu zic că sunt ok, normal. Deci ca toate mamele suntem preocupate de copiii noștri, de sănătatea lor, de educația lor, care este foarte importantă. Cum ești tu ca persoană în general? Cum te-ai caracteriza? Energică, foarte energică. Îmi place foarte mult să socializez. Îmi place să zâmbesc, să comunic cu lumea din jur, sincer, foarte mult. Saw the writing on the wall as we felt this magical fantasy. Now with passion in our eyes, there's no way we could disguise it secretly. So we take each other's hand, 'cause we seem to understand the urgency. I think he gets this from me. Just remember, You're the one thing Cât de important este lucrul pentru tine să arăți bine, să te întreții, să-ți cumperi haine frumoase, să umbli la un salon de frumusețare? Eu sunt o persoană normală, deci chiar nu vreau să ies foarte mult în evidență, dar într-adevăr este foarte important să fim sănătoase, să avem timp și pentru noi, pentru o oră de sport, de conectare, este o oră și pentru sufletul nostru. Și eu consider că este foarte important să avem grijă de noi și de sănătatea noastră, clar. Bianca, la Zumba ce soliciți cel mai mult? Din ce parte a organismului? La Zumba pus în funcțiune chiar tot organismul. Îți reglează tensiunea, folosești atât mâini cât și picioare și abdomen, deci ți se pune în funcțiune tot organismul. Care este programul tău zilnic? Este destul de încărcat. În primul rând sunt mamă, așa că mă preocupă foarte mult educația copilului meu. În fiecare zi țin ore de Zumba. Pe lângă asta călătoresc foarte mult, atât în țară cât și în afara țării. Cam atât. Călătorești să vizitezi sau pentru altceva? Avem diferite evenimente la care ne reunim toți colegii din țară și având în vedere că avem un obiect comun, cel Zumba, e mai mult de fapt un schimb de experiență. Așa că chiar particip la foarte multe evenimente. Ce mănâncă o antrenoare de Zumba ca să se întrețină, să arate bine pentru ea și pentru elevii săi? Încerc să mănânc cât de sănătos posibil. Asta nu înseamnă că nu mănânc și eu o prăjitură la sfârșit de săptămână, nu, nici chiar așa. Însă îmi plac foarte mult salatele, cerealele, dimineața, fructele. Cam asta este meniul meu zilnic. Dacă nu ai fi făcut Zumba, ce altceva ai fi făcut în viață? Dacă cineva ți-ar spune că de mâine nu mai faci Zumba și musai trebuie să alegi altă meserie. Sper să nu se întâmple asta niciodată, din punct de vedere al sănătății, clar. Nu știu, poate asistentă, da? Cred că mă reprezintă.
la ce vârstă crezi că vei putea preda Zumba? Având în vedere că este un program destul de flexibil, care merge... Deci eu am colegă care are 60 de ani și este instructor Zumba. Sper să pot să practic și eu această disciplină până la 60 de ani. De ce nu? Am înțeles. Cu ce ne îmbrăcăm când mergem la Zumba? În rochiță sau în pantaloni? Eu îți recomand să vii îmbrăcată cât de comod, o pereche de colanți sau o pereche de pantaloni de training, tenis, mai iau un tricou, neapărat apă și prosop. Având în vedere că este destul de cardio, vei transpira. Cea mai frumoasă amintire de când faci Zumba? A fost o călătorie la Praga cu colegii mei din țară. Ne-am reunit undeva la 5.000 de persoane. Am reușit să-l cunosc pe creatorul conceptului Zumba și mi-a plăcut foarte mult modestia lui. Chiar a fost o experiență plăcută și am văzut că prin intermediul acestui sport chiar reușesc să cunoști foarte multă lume bună, sincer. Deci chiar ne ajutăm reciproc, socializăm, e ceva frumos. Sunt guri care spun că făcând Zumba nu slăbești, nu îți tonifici musculatura. Cum ai contrazice aceste argumente? Bun, contează foarte mult și alimentația, clar. Rezultatele sunt în timp, deci n-ai cum într-o lună de zile să slăbești 10 kg, 20 de kg, da, într-adevăr, nu. Asta pe parcurs, cu puțină răbdare, dacă îți place ceea ce faci, imposibil să nu. Îți tonifici musculatura și să întărești inima. Sincer să fiu, eu am avut probleme cu coloana. De când practic acest sport, nu mai mă doare spatele. Și mă simt extraordinar. Câți antrenori de Zumba sunt în satul mare? La ora actuală, cu aproximație, suntem 7 antrenoare active pe raza județului Satul Mare, din câte știu eu. Care vă înțelegeți bine sau nu prea? Nu, să știi că ne înțelegem. De exemplu, în luna decembrie chiar am avut un eveniment caritabil împreună cu ele și chiar ne-am înțeles foarte bine. Deci nu, chiar este o înțelegere bună între noi. Bianca, îți mulțumesc frumos. Mi-a făcut plăcere să stau de vorbă cu tine. Și eu îți mulțumesc foarte frumos pentru invitație și dă-mi voie să-ți dau ceva, o mică atenție și te aștept cu mare, mare drag la mine la oră. Aștept atât copiii cât și mamele. Tăticii nu? De ce nu? Și tăticii. Deci este o disciplină care merge și pentru femei, și pentru bărbați, și pentru copii, pe care îi aștept cu mare, mare drag. Având în vedere că eu țin orele la sala de sport a școlii gimnaziale Avram Iancu, din micro 16, sunteți cu toții bineveniți la oră de mișcare, bună dispoziție, de conectare, într-un cuvânt, oră de bine. Ok. Așa Să vedem. Pentru tine, cât și pentru fetițele tale. Ce drăguță ești, abia aștept să văd ce este. Sunt niște brățări Zumba. Pentru fetițele le-am adus cu clopoței și le-am adus de aceeași culoare. Oh, ce frumos! Sunt originale din America. Așa. Și asta este a ta. Este mai la ta. Ce frumos! Feel the music. Și așa ce le pui pe mânuță și când faceți Zumba... Exact. Când dansează, se aud clopoței. Chiar e plăcut. Ce frumos, cu siguranță fetițele mele se vor bucura și eu îți mulțumesc frumos pentru brățară și promitem că vii și la rubricuța Mama doar mama la lumea copiilor. Da, cum să nu, cu mare, mare drag.